și bine m-am găsit la un nou episod. Sunt în parc aici, e o stradă apropiată de mine ca să fac Open Gamma Style și vreau să vă spun că o provocare, nu o să fac, de fapt 3 provocări. Nu am piper și fete pe aici nu prea sunt, decât sorul. Dar în fine, ascultă zăpadă. Mă rog, hai să-i dăm drumul. Open Gamma Style. Gata. Eu nu o să mai fac provocarea după după ce spuneți că sunt multe doamne pe aici și mi-e puțin rușine, dar o să fac. Cred că o să fac. Faza cu tipa să spun că nu mai că o placă, nu mai merge pentru că nu mai nimeni pe aici decât niște oameni. Mă rog, dar am o provocare, să spun în gura mare, am pula mare. Hai să-i dăm drumul. Nu! Am pula mare! Am pula mare! Am provocare să mănânc un măr cu sare. Am pus sare, dar nu se vede. Mă rog, hai să-l gustăm. Apropo, Rebecca n-ai răspuns la telefon. Undeva? Ok, nu mai e. Am mâncat. Provocarea îndeplinită. Polițistul ne-a dat provocare, bea ulei. Aici e ulei, nu pot să vă arăt pentru că o să cadă tot uleiul, dar mă rog, noroc. Decât două guri am luat și nu e așa de rău ca toate celelalte. Merge. Provocare îndeplinită. Ok, am provocare să mă spui pe dinți cu muștar, dar pentru că... Bine, pentru că eu nu mai am muștar, o să folosesc să pun lichid, ceea ce cred că e mult mai rău. Am mai să pun lichid și hai să-i dăm bătaie. My God! Să fie îngrăsător. Ce? Ce faci, mă? Mă piși. Ok, vreau să vă spun, toate provocările astea au fost îngrozitoare, oameni buni, ce e cu voi? Mai ales te provoc să te speli pe dinți cu muștar. N-am ales muștar, am ales să pun lichid pentru că nu mai aveam muștar și a fost îngrozitor. Muștarul zic și eu că sunt obișnuit să mănânc muștar așa, dar să pun un lichid. Oh my God, nu o să-mi scrie niciodată aia de pe limbă. Mă rog, am făcut toate provocările,
unele nu le 3, 4 nu le-am făcut pentru că n-am avut ce ne-a spus, 5, 6. N-am avut ce ne-a spus, îmi pare rău. Dar vreau să vă spun sărbători fericite. Astăzi mergem la colindat. Yay! Ok, eu am fost Andrei și ne revedem data viitoare.